ziua! Astăzi am avut o provocare și vreau să o respect, să zic așa, să o fac. Am fost întrebată cum se făceau înainte mărțișoarele de mână. Eu am aici paie și mi-am adus aminte de mama mea când mi-a arătat. Tăiam din pasta de scris, pasta de la Pix, tăiam bucățiele mici și le îmbrăcam cu ață. Bine, ață de mătasă e normal să faci, dar eu, neavând ață de mătasă, am un fier din ăsta cu sclipici. Nu știu dacă se vede sclipiciul, cam așa. E un fier acrilic foarte ieftin, să zic așa, dar ca demonstrație o să vă arăt așa. Și un fier roșu tot cu fier cu sclipici are pe el. Și să îmbrăcăm fierul, cum se cheamă? Am și uitat cum se cheamă. Ăsta, paiul. Dăm de multe ori după el până îl îmbrăcăm tot. Unul lângă altul așa. Asta în loc de frajurile alea care se pune la finalul mărțișorului. Am trecut peste și nu pot. Scuzați că am atins telefonul. Dacă nu s-a îmbrăcat bine, mai trecem cu fierul de multe ori prin el până să îmbracă bine. Sper care sunteți mai în vârstă, care anii 68-70, cred că vă aduceți aminte că se făcea și la lucru manual la școală. Acum, dacă nu se mai face lucru manual, mai e puțin. Da, cam așa arată. Și mai facem unul roșu și punem la final da, eu l-am făcut și pe ăsta roșu. L-am introdus în ăsta la alt alb. Și aici o să le introducem ăsta alb în ăsta roșu. Dar înainte trebuie să-l răsucim un pic ca să putem face șnurul. Împărțim pe ăsta roșu, răsucim bine, bine. Așa. Îl prindem cumva în ceva așa să nu se dea drumul și îl împărțim și pe ăsta alb. Pe ăsta alb să-l tai cât îmi trebuie. Chiar dacă e mai lung, n-are nimica. Și îl răsucim și pe ăsta alt. Vezi, deja el se formează ca la fier de mărțișor.
Acum asta alb o să-l băg, să-l introducem în ac și să-l... Cer scuze că am mai ieșit din cadru, dar na, așa când ai fierul mai lung, când... Uite așa. Legăm bine aici un noduleț sau îl tăiem scurt. Mai bine îl tai, că nu-l pot lega, că nu s-a tața prea scurt. Și capta asta altă la fel. Acum el ai dat de multe ori pe după și nu se... Acum legăm fondiță. Hai să facem așa. Și gata mărțișor. Bine, fondița o legați cum vă place vouă. Mai leg așa. Și mărțișorul e gata. Dacă vreți să-i mai atașați o chestie micuță, o buburuză, o ceva și gata mărțișorul. Dacă v-a plăcut ideea mea, aștept pozele și cu ale voastre. O zi frumoasă și cu mult spor!